Salutare tuturor! Astăzi vreau să vă prezint câteva autoturisme. Ele sunt filmate vertical, deoarece eu le-am postat pe TikTok. Nu am timp să le editez și orizontal, îmi pare rău, așa că spor la vizionare și vă aștept și pe canalul meu de TikTok, unde am mai multe videoclipuri. Și dacă vă place, v-aș ruga să-mi dați un follow și să apăsați pe clopoțel. Lângă seria 3 se află și acest seria 5 530 diesel X-Drive. Este o culoare alb perlat. Arată și acesta foarte bine. Cam așa arată interiorul, cutie de viteză automată, încălzire în scaune, navigație, ca de obicei, comenzi pe volan, geamuri electrice și aceasta este tot la fel full. Piele înăuntru, piele perforată chiar. Este din 2017 și are 100.000 de kilometri. 258 de cai. Iar mai avem acest Audi A5 Sportback. Este modelul în 4 portiere. Nu are nicio zgârietură. Are jante originale de Audi. Cam așa arată la interior. Are cutie de viteză manuală, nu este automat. 4 geamuri electrice, încălzire în scaune față, senzor de parcare față-spate și navigația. Volanul este teșit. Mașina arată foarte bine și la interior, are full piele. Mașina costă 24.770 de euro. Are motorul de 2.0, 190 de cai putere. Kilometri are 93.435 de kilometri. Și este din anul 2017. Doar un proprietar a avut. Astăzi vreau să vă mai prezint și noul model de Seat Leon FR. Uitați cât de superb este. Acest model este motorul de 1.5 litri TSI, 150 de cai putere, în 7 viteze automat DSG. Are doar 25 de kilometri, este o mașină nouță și costă 27.195 de euro. Mașina arată superb. În spate, cât de frumos arată acest stop prelungit. Aceste jante originale de Seat. Astăzi vreau să vă prezint și aceste Audi A3. Toate 4 sunt nouțe. Sunt 4 mașini nouțe, doar cu 50 de kilometri la bord. Acest model alb costă 27.999 de euro, 28.000 de euro. Este modelul 3.5 TFSI de 150 de cai putere, 6 viteze cu cutie manuală. Această neagră este 26.000 de euro. Și mai sunt și aceste două albe. Aceasta fiind 30.000 de euro și cealaltă 28.000 de euro. Următorul model este Volkswagen Tiguan. Are motorul de 2.0 TDI, 140 de cai, 120.000 de kilometri din anul 2015 și costă 12.980 de euro, 13.000 de euro. Mașina arată pentru vârsta ei foarte bine. Nu are zgârieturi, nici rugină nu văd. Jante de aluminiu. Cauciucurile sunt într-o stare perfectă.
să vă arăt și interiorul. Interiorul, după cum vedeți, nu este cutie automată DSG, este cutie manuală. Un BMW 318, anul 2012, motorul de 2000 benzină, 143 de cai putere, cu 250.000 de km la bord. Această mașină are prețul de 5.000 de euro. Aceasta este filmată într-un autohouse cu mașini pentru export. Cam așa arată. Nu pare să aibă urme de accidente. Mașina vine la pachet cu cauciucuri și cu jante de iarnă. Cam așa arată la interior. Are cutie de viteză manuală, senzor de parcare, încălzire în scaune, navigația este mare, comenzi pe volan, 4 geamuri electrice și interiorul acesta maro din piele. Este un interior destul de frumos.